Unde mi-a dispărut zâmbetul? De Max Lucado. Editura Scriptum, Oradea. Dragi părinți, un copil care se trezește dimineața cu un zâmbet mare pe față răspândește bucurie peste tot în jur. Dar ce e de făcut cu un micuț veșnic morocănos, dacă nimic din ceea ce îi se face nu-i aduce zâmbetul pe față? Mesajul încântător al lui Max Lucado vă ajută să discutați într-un mod foarte relaxant cu copiii atunci când sunt triși, morocănoși sau anxioși. În timp ce oferă zâmbete și îmbrățișări, își ajută mama să spele vasele, se joacă cu un prieten și se hârjonește cu cățelușul, copilul simte că ceva adânc în interior îi aduce o stare de bine. Și înainte să-ți dai seama, copilul începe să chicotească, apoi să râdă în hohote. Binecuvântări, Max Lucado! Unde e Max Lucado? Max Lucado este cel care a scris cartea. Unde? Este aici prezent prin mesajul pe care ni l-a transmis. M-am trezit de dimineață cam morconos la față. Zâmbetul îmi dispăruse. Oare unde se ascunsese? O fi sus? O fi jos? O fi încoace? Sau încolo? Căutat am îndeajuns. Zâmbetul? Ce s-a ascuns? Fuga eu la circ am dat să întâlnesc un clov mascat. Unde-i zâmbetul meu vesel? Întrebai morocănos, dar și foarte curios. Caută-l, mi-a spus el mie. E pe aproape, știu eu bine. Însă pe oriunde umblam, zâmbetul nu mi-l aflam. Necăjit m-am dus pe drum să-mi spună bunicul cum zâmbetul să mi-l găsesc. Unde să-l mai urmăresc, fiindcă vreau să îl zăresc? Ce știu eu, un bătrânel, să-ți spun, dragă nepoțel, despre zâmbetul poznaș, dar nu te da păgubaș. Eram tare supărat, întristat și încruntat. Oare ce s-a întâmplat? Într-un parc plin de copii, pe nimeni n-am salutat. Îmbufnat și cunoftat, zâmbetul mi-am căutat. Te rog să stai acolo. De aici băiețelul care își caută zâmbetul. Lângă gard, târâși, grăbiși, am privit prin luminiș. După râsul meu aprins, dar nici cum nu l-am surprins. Nu-mi venea să bat din palme, nici să cânt, nici să alerg. Zâmbetul nu mi-apărea. Of, nimic nu-mi mai plăcea. M-am dus chiar la cofetar. M-am uitat sub pălărie după râsul meu zglobiu. Dar nu-i mare veselie. Prin glazura de căpșune, ciocolată și alune, nici urmă de bucurie. Unde-i zâmbetul, pe bune? Într-un buzunar pătruns, printre botoșei ascuns, pe după urechea dreaptă, un indiciu nu se arată? M-am uitat chiar și în oglindă, de-o fi ceva să-l prindă, zâmbetul să mi-l cuprindă. Fără zâmbete pe față, se citește doar tristețe. Dintre amintiri răzlețe, ce-ar putea să mă răsfețe? O idee mi-a venit pentru un zâmbet fericit. Una simplă, potrivită, să tot fie amintită. Fără nicio supărare, am strigat în gura mare. Voi fi bun și voi zâmbi. Iubitor și prietenos, chiar de e misterios. Pe fratele meu cel mic, ce caută un pisic, l-am ajutat să-l găsească în grădină, lângă casă. Prietenul meu lătrător prinse discul zburător al fetiței cu cosițe, cu ochii mari și cu gropițe. Camera mi-am curățat, vasele mi le-am spălat, iar pe prietenul meu bun n-am vrut să mă răzbun. Muzica ce mi-a plăcut am cântat cât am putut, țopăind de bucurie în camera azurie. Păsărelele, gingașe, cățelușul, jucăuși, cu toți s-au înveselit când zâmbetul mi-a venit. Noi niciunde zâmbet. Nu găsea.
Acum l-a găsit când făcea bine. S-a ascuns pentru o vreme, s-a îndepărtat de mine undeva printre suspine. Mi-am dorit să-l găsesc, să mă bucur, să mă joc. Și parcă așa, deodată, zâmbetul meu se arată. Răbdare, Emilia, terminăm. Am început să chicotesc lângă zâmbet larg să dăruiesc. Eram vesel și amuzant. Cât de tare m-am distrat. Am râs atunci în hohot. Cui îi mai pasă de zgomot? Când zâmbetul ți-l găsești, n-ai cum să te plictisești. Ce petrecere frumoasă! Lumea toată-i bucuroasă. La tobouri pe arcuși, toți cu zâmbet jucăuși. Hai cu noi la joacă, cine o să ne întreacă? Iute să zburdăm, voioși să cântăm. Când zâmbești, ești mai frumos, mai vesel, mai curajos. Chiar și pe alții fericești când înveți să le zâmbești. Zâmbetul îți face bine, poartă-l peste tot cu tine. Sfârșit! Și pe asta.